Povestea. Aia cu purcei. Da, cu purcei. Matei, eu mă ură. Am urât, Doamne, vai de ne plămândă. Vin supărat la muncă, lucram prin șantier naval. Băi, femeie, zic, știva ceva? Ce, mă? Băi, zic, uite așa, bani n-avem, eu mă duc să vă împurcei. Treaba ta, eu eram în capul casă, stâlpul. Băi, nu vă întoarce fură înapoi. Mi-am o oră, bagă purcei, 10 purcei Bun. Ca lumea. Eu înainte când apoi să-mi strâng telefonul. Băi, ne duc la Ermaru ca oară, vă împurcei că mă întâlnesc cu un prieten. Matei, ce faci? Zic, băi, uite, așa, zic, am vândut. A, ești bun de cinste, zice, vei și faci cinste, că bap la mătă.